Încă din momentul în care omenirea a trecut de la faza de nomaditate la cea de comunitate, pericolul apariției epidemiilor a apărut. Și omenirea a avut parte de câteva: malaria, lepra, tuberculoza și multe altele. Hai să vedem împreună o cronologie a acestor dezastre biologice. Înainte să începem, ne dorim să transmitem un îndemn la responsabilitate și calmitate și să urmărim indicațiile autorităților pentru a preveni răspândirea coronavirusului. Prima pandemie despre care găsim informații se întâmplă în timpul războiului Peloponesiac. După simptomele descrise de istorici, ar fi fost vorba de febra tifoidă. Boala începe în Libia și se extinde în Egipt și Etiopia, urmând să ajungă și în fața zidurilor Atenei, în timp ce aceasta era sub asediu spartanilor în anul 430 înaintea erei noastre. Conform cronicilor, 3 sferturi din populația orașului a murit. Urmează în cronologia noastră 3 pandemii ce vor afecta Imperiul Roman, iar una dintre ele, conform istoricilor actuali, a fost o cauză a crizei secolului al III-lea. Ciuma bubonică din perioada antonină începe în anul 165 era noastră. Se presupune că invazia hunilor în Europa a fost la baza acestei epidemii. Datorită luptelor cu triburile germanice și a acestora cu romanii, ciuma ajunge și la Roma. Epidemia a durat până în anul 180 era noastră și a cauzat peste 5 milioane de victime, curmând chiar și viața împăratului Marcus Aurelius. În jurul anului 250 începe ciuma lui Ciprian, după numele episcopului creștin al Cartaginei. După cum vă puteți da seama, locul de origine este nordul Africii. Epidemia va traversa Mediterana și va ajunge la Roma, iar de acolo, datorită traficului de mărfuri, va ajunge și în Egipt. Vor mai exista episoade ale acestei ciume în anul 444 în Britania. Acest eveniment va duce la pierderea insulei de către romani în favoarea saxonilor. Prima pandemie super documentată este ciuma din perioada împăratului Justinian din anul 541. Primele cazuri de îmbolnăviri se întâmplă în Egipt, se extinde în Palestina și va ajunge și în Bizanț. Această pandemie va opri campania lui Justinian de a reface Imperiul Roman, dar va provoca și o gravă criză economică. Vor mai exista episoade ale ciumei în următoarele 2 secole, provocând pierderi de 50 de milioane de oameni, adică 26% din populația lumii. Se pare că este prima oară când ciuma este asociată cu șobolanii ce o transportă. Deși exista de secole, lepra se transformă în pandemie în Europa în secolul al XI-lea. În acest moment, populația era sub o super influență a bisericii, iar aceasta a considerat boala o pedeapsă divină de la Dumnezeu. Chiar și azi mai există decese cauzate de lepră în lipsa tratamentului cu antibiotice. Și încet ajungem la ceea ce în istoriografie este numită moartea neagră. Este responsabilă pentru moartea a 1/3 din populația lumii. Ciuma bubonică își are originile în Asia, de unde va înainta spre vest cu ajutorul caravanelor. Își va face intrarea în Europa în anul 1347 în portul sicilian Messina, iar de aici se va extinde rapid în toată Europa. Anglia și Franța au fost atât de incapacitate încât au realizat un armistițiu în războiul lor. Afectați au fost și vikingii, care datorită ciumei și-au oprit campania de explorare a Americii de Nord. Ciuma a ucis între 30 și 60% din populația Europei, iar la nivel global aproximativ 475 de milioane de oameni. După ce spaniolii au ajuns în Americi, aceștia au adus cu ei și cele mai groaznice boli europene: variola, pojarul și ciuma. Această epidemie a purtat numele de schimbul columbian și a început în anul 1492. Se presupune că datorită acestor boli, aproape 90% din populația indigenă a murit. În anul 1520, chiar și Imperiul Aztec se va destrăma datorită variolei adusă pe continent de către sclavii africani. În anul 1817 apare prima pandemie de holeră. În total vor exista 7 episoade de pandemie în următorii 150 de ani. Această boală a intestinului subțire și are originea în Rusia, unde datorită ei au murit 1 milion de oameni. Se va extinde prin apa și mâncarea infestată cu fecale, bacteria ajungând prin soldații britanici în India, unde și aici vor muri încă 1 milion de oameni. Datorită Imperiului Britanic și al puternicei sale flote, va ajunge în Europa, Africa, Asia și America. În anul 1885 a fost creat un vaccin, dar pandemia a continuat. Al treilea episod de pandemie de ciumă începe în anul 1855 în China și se va extinde în India și Hong Kong, unde va ucide 5 milioane de oameni. Se va extinde cu ajutorul muștelor, iar India va simți cel mai mult efectul acestei pandemii. A fost considerată activă până în anul 1960, când numărul îmbolnăvirilor a scăzut la câteva sute.
În anul 1889 are loc primul episod semnificativ al gripei. Își are o origine în Siberia și Kazakhstan, de unde îi vine și numele sub care este cunoscut, gripa rusă. După ce valul gripal ajunge la Moscova, se difuzează rapid în toată Europa, iar până în anul 1890 ajunge și în America de Nord. La sfârșitul acestui episod de gripă, muriseră deja peste 360.000 de oameni. Dar cel mai grav episod al gripei în istoria recentă, ce va avea ca rezultat moartea a peste 50 de milioane de oameni, va începe în anul 1918 și va purta numele de gripa spaniolă. În perioada 1918-1920, datorită pandemiei, rata mortalității era între 10 și 20% la nivel global. A fost numită așa datorită neutralității Spaniei în primul război mondial și a posibilității ei de a raporta corect efectele gripei spre deosebire de țările beligerante, ce doreau să ascundă adevărul pentru a ține sus moralul populației. Prima oară, descoperit în anul 1981, virusul HIV distruge sistemul imunitar, ducând la decesul persoanei. SIDA a fost observată prima oară la comunitățile gay din America, dar se pare că își are originea într-un virus de la un cimpanzeu din Africa de Vest în anii 20. Boala ajunge în Haiti în anii 60, apoi în New York și San Francisco în anii 70. Au fost elaborate tratamente pentru încetinirea bolii, dar un antidot nu a fost încă descoperit. De la apariția bolii, în lume au murit peste 35 de milioane de oameni. Până în zilele noastre au mai fost și alte epidemii, SARS, gripa aviară și mai recent coronavirus, dar datorită evoluției medicinei, azi putem controla pandemiile. Tot ce trebuie să facem este să ne păstrăm calmul și să respectăm indicațiile autorităților. Pentru a fi primii care aflați când urcăm un video nou, dați subscribe canalului nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți și în social media, link-urile le găsiți în descrierea videoului. Fiecare like sau share ne încurajează să producem mai mult content despre istoria românilor.